Suntem în sector prea sub o continuă presiune pentru eficientizare, pentru să avem grijă să ne echilibrăm costurile și în același timp să avem proiecte cât mai deștepte, cât mai inteligente. Cam ce sugestii de eficientizare am putea da constructivă către administrație? Pentru că de multe ori spunem administrația locală în sus și administrația centrală și locală fac numai prostii, nu fac lucruri bune, nu există comunicare, nu asta. Cum am putea să ajutăm? Pentru că în esență e și în interesul nostru. Am două exemple, două idei. Una ar fi legată de dacă administrația este pregătită și cealaltă este vorba de strategia Dunării. Și o să vedeți de ce aduc în discuție. În general, administrația locală reprezintă o comunitate. Și ajung în acele poziții reprezentanți pe baza unor aspirații ale cetățenilor, care surprind foarte bine nevoile cetățenilor. După care, în momentul în care ajung în acea poziție, trebuie să transpună în practică. Dar nu se mai raportează la resursele de a transpune și atunci nu pot prioritiza. Ce spunea doamna Aura mai devreme, trebuie să ne gândim la proiecte majore care să fie corelate cu resursele. Și comunitatea oamenilor de afaceri e o ruptură. Și, practic, oamenii de afaceri sunt cei care pot livra, să zicem, bunuri și servicii care să aibă în spate, se bazează pe anumite resurse predictibile. Deci discutăm de predictibilitate. Și atunci ajungem să ne uităm la canalele de televiziune, nu mai ai la ce să te mai uiți. Nu mai ai niciun mesaj constructiv pentru comunitate. Și asta este o situație. La cealaltă situație de strategia Dunării, spuneam că e vorba de, și domnul președinte spunea mai devreme, de bune practici. Și aș aminti, există acum această emulație cu strategia Dunării și alocări importante, pe care eu o consider un proiect major și definitoriu pentru România și este o provocare. Și nu numai pentru România, având în vedere și contextul politic din Ucraina. Pentru că Dunărea înseamnă infrastructură. Și a dezvolta capacități logistice este foarte important. Este, dacă vreți, scheletul european. Din punctul meu, eu așa privesc, poate nu sunt de meserie, dar eu mai mult, din punctul meu de vedere, o măsură politică. Fiecare țară participă cu anumite proiecte. Fiecare vede aspirațiile sale locale. Dar cred că trebuie să fie cineva care să-și administreze o viziune generală a acestei infrastructuri care, practic, împarte Europa. Consider că reușita într-un asemenea proiect va da un exemplu și pentru proiecte mici la nivel județean sau din microregiuni în cadrul României. Ar putea fi ca un model de strategie, de însușire a unor concepte strategice. Mulțumim, domnule președinte Ira. Cred că aveți un comentariu. Ich wollte nur ganz kurz auf die Frau Abgeordnete noch eine Antwort versuchen. Doamnei deputat doresc să mai dau un scurt răspuns sau completare. Sie hat natürlich völlig recht, es müssen langfristige Pläne entwickelt werden. Aveți perfectă dreptate când ați făcut afirmația referitoare la niște proiecte pe termen lung. Acestea trebuie să elaborate. Und normalerweise muss das von unten nach oben passieren. Și în mod normal, un asemenea lucru trebuie să se petreacă de jos în sus. Das heißt, eine Stadt entwickelt ein langfristiges Konzept. Cu alte cuvinte, un oraș dezvoltă un concept pe termen lung. Kann das aber nicht und darf das nicht alleine machen, sondern muss das in Einbindung mit den benachbarten Gemeinden machen. Dar nu are voie și de fapt nici nu poate să facă acest lucru fără a include comunitățile adiacente aflate în jur. Dann kommt man vielleicht auf ein gutes Konzept auf der Ebene des Kreisrates. Și atunci se ajunge poate la un concept viabil, bun, la nivelul Consiliului Județean.
Aber auch der Kreisrat kann natürlich nicht nur für sich ein Konzept entwickeln, sondern es müsste dann weitergehen und es müssten die benachbarten Kreise zusammen ein Entwicklungskonzept machen. Însă, în cazul dezvoltării unui asemenea concept, și un Consiliu Județean trebuie să țină cont de vecinii săi și un asemenea proiect de anvergură trebuie să fie stabilit în concordanță cu județele adiacente. Und das muss dann natürlich wieder akkordiert sein mit den großen, langfristigen Konzepten von der nationalen Ebene, vor allem im Zusammenhang mit dem Verkehr, das heißt internationale Verkehrsverbindungen etc. Denn es kann nicht ein Kreis ein Konzept entwickeln, das völlig entgegen dem internationalen Verkehrskonzept steht. Și bineînțeles că asemenea concepte trebuie aduse în concordanță cu proiectele naționale, respectiv internaționale de transport, pentru că este imposibil ca un proiect să fie transpus, să fie un proiect care încalcă, respectiv contravine conceptelor europene de circulație. Sie haben gesagt, die Lokalbehörden sind manchmal zu ängstlich, um selbst zu entscheiden. Am spus că de multe ori autoritățile locale sunt temătoare când e vorba să ia decizii, se tem să ia decizii. Das kann natürlich auch damit zusammenhängen, dass sie nicht wirklich die Entscheidungskompetenz alleine haben. Poate fi acest lucru legat și de faptul că nu au întotdeauna competența decizională la ele singure, nu sunt ele singurii decidenți. Deshalb meine ich ja, dass man nach dem Subsidiaritätsprinzip die Entscheidungen möglichst nach unten verlagern sollte. De aceea eu sunt de părere că, în conformitate cu principiul subsidiarității, decizia trebuie coborâtă mereu la nivelul la care ea își face simțite de efectele. Aber, da komme ich jetzt zum Schluss, man kann nicht nur die Kompetenzen nach unten geben, man muss ihnen auch die Möglichkeit der Finanzierung geben, das heißt, das Geld muss dann auch da sein, um die Kompetenzen umzusetzen. Dar, și cu asta ajung la încheiere, nu este posibil ca numai decizia să fie coborâtă la un anumit nivel de decidență. Acel nivel trebuie să dispună și de mijloacele financiare pentru a aplica decizia pe care o ia. Und was mir überhaupt ganz besonders wichtig erscheint, man muss die lokalen Verwaltungen mit der notwendigen fachlichen Kapazität ausrüsten, mit der Expertise, ihnen das Wissen vermitteln, das Können geben. Das heißt, wir brauchen gute und starke und moderne lokale Verwaltungen. Și foarte important, administrațiile locale trebuie să fie, și nici nu merge termenul german de înzestrare, trebuie să fie făcute să învețe competență, eficiență, să dispună de know-how-ul și de cunoștințele necesare pentru a se achita de sarcinile ce revin. Und ich glaube, das ist jetzt der gute Übergang dazu, dass wir sagen können, wie kann man eine moderne Kommunikation, wie kann man eine moderne Verwaltung auch auf der Ebene der Städte, der Gemeinden aufbauen. Und ich glaube, dazu ist der Beitrag von Vertreter von Canon ein ganz wichtiger. Și cred că prin asta am realizat trecerea. În definitiv, întrebarea din titlu este cum realizăm o comunicație eficientă, bună. Cred că reprezentantul Canon este cel care ne dă răspunsul. Mulțumesc! Bună ziua! Și trebuie să spun de la început că sunt onorat să am această oportunitate de a ține o prezentare în fața unor asemenea personalități. Vă mulțumesc încă o dată pentru această oportunitate. O să încerc să vorbesc astăzi despre
o comunicare mai eficientă între autoritățile locale, aș spune între autoritățile guvernamentale în general și comunitate. Indiferent că ea este persoana fizică, cetățeanul de rând, sau companiile, ori alte entități care intră în contact cu autoritatea locală, ori guvernamentală în general. Trebuie să fac o precizare de la început, pentru că vreau să fie înțeles clar ce am vrut să spunem noi prin comunicare. Comunicarea este un proces complex, care nu presupune doar transmiterea unui mesaj. Canon, ca și companie, nu este un producător de telefoane. De aceea țin să fac această precizare. Comunicarea presupune să dăruiești și să primești ceva în schimb. Presupune să te transpui, să te pui în pielea celuilalt și să înțelegi nevoile și să acționezi ca atare. Despre asta încerc să vorbesc în minutele care urmează. O să încerc să fiu foarte scurt, pentru că știu că e deja ora prânzului. O să încep prin a spune câteva cuvinte despre Canon în general. Vă rog, dacă se poate. Canon Southeast Europe, Central and Southeast Europe, este o organizație care cuprinde 24 de țări, din care, bineînțeles, una din cele mai importante este România. Ucraina este încă o țară foarte importantă în portofoliul nostru. Bineînțeles că la nivelul SEI, problemele din Ucraina afectează, bineînțeles, și organizația Canon. În România, Canon a încercat să facă ceea ce, Uniunea Europeană încearcă să transmită ca și mesaj în privința regionalizării. Punerea responsabilității în mâinile unor oameni care înțeleg mai bine specificul local, care se pot adapta mai ușor la nevoile țării respective. De aceea noi avem un birou de reprezentanță aici în România, format din nu foarte mulți oameni, dar sperăm noi că sunt îndeajuns de inimoși încât să compenseze numărul. Suntem undeva aproape de 15 persoane în curând, o să fim. Mai departe. Și ca să închei cu brandul Canon ca și producător de echipamente, o să spun doar că noi suntem singurul producător din lume care poate oferi un portofoliu complet de soluții pentru birouri, să spunem. Aș spune mai degrabă de soluții de procesare a informației, a imaginii și a informației. Indiferent că vorbim de scanarea documentelor, de procesarea lor prin imprimare, în diferite formate, de la formate mici la formate foarte mari, până la soluții software de management al acestor informații. Și poate că acestea sunt elementele cele mai importante care vor urma în prezentarea mea. De asemenea, Canon este în urma, unirii cu OSE, un brand olandez recunoscut la nivel mondial. Este acum lider mondial în ceea ce privește producția sau dezvoltarea de soluții de print production. Adică, ca să înțelegem foarte bine ce înseamnă asta, mașinării care pot imprima 1500 de pagini pe minut fără niciun fel de probleme. Bineînțeles că nivelul de complexitate al acestor echipamente ne-au pus în ipostaza de a conlucra cu autoritățile locale pentru a ajuta
pe acestea să implementeze soluții care pot eficientiza, în general, modul de lucru al lor. Mergem mai departe cu prezentarea. Putem să trecem peste slide-ul ăsta. Am încercat să vă prezint astăzi, să construiesc o prezentare în care să arăt 8 pași către o comunicare eficientă și modernă între autorități și comunitate, așa cum spuneam mai devreme. O să încep prin a... prezentarea? Nu mai puțin? Să mai departe. Primul pas la care o să mă refer acum este optimizarea proceselor interne pot duce la o comunicare rapidă și eficientă. Și aici o să mă refer în primul rând la modul în care documentele, indiferent de ce natură sunt ele și în ce format sunt ele, că e hârtie sau că este un document electronic, la nivelul autorităților, Canon reușește, prin soluțiile pe care le oferă, să facă această informație accesibilă și ușor de utilizat atât de către cel care ar trebui să o distribuie către populație, dar și foarte ușor de accesat de către utilizatorul final, cetățeanul de rând, în general. Nu am vrut să intru deloc în detalii tehnice referitoare la aceste soluții, software pe care noi le producem. Mesajul important pe care am încercat să-l transmitem cu această prezentare este că România, cei mai mulți dintre producătorii de acest gen de echipamente și soluții o văd ca pe o țară îngropată în hârtie. În teancuri de hârtie, în arhive imense de hârtie îngălbenită de timp, în care, bineînțeles, sunt informații importante, informații care nu sunt ușor de găsit deloc. Și o să vedem mai încolo care este impactul. Bineînțeles că această informație care există la nivelul autorităților în general se dorește a fi una securizată și integră, ca să zic așa. Iar confidențialitatea informației, în general, este un subiect din ce în ce mai, să spunem, des întâlnit. Era o discuție de curând, sau un articol într-un ziar mai hazliu, așa, în modul în care expune topicurile. Spunea că China este prima populație a lumii, India este a doua, ca și număr de persoane, iar a treia este Facebook-ul. Accesul la informații a devenit acum atât de facil pentru absolut toată lumea. Acesta este lucru bun. Lucru, să zicem, ca și factor de risc, este faptul că informația respectivă poate fi accesată foarte ușor și de persoanele care n-ar trebui să o acceseze sau, eu știu, ar afecta oarecum confidențialitatea informației respective. Vorbesc acum arhivarea, v-am spus deja despre acest lucru, dar un subiect important sau un pas important în modul în care autoritățile locale ar trebui să raporteze la cei pe care îi servesc este creșterea eficienței angajaților, dar nu în ultimul rând scăderea costurilor operaționale. Dacă vreți să rămâneți un pic la slide-ul acela. De ce spun asta? O să vă dau un exemplu din industria pe care o reprezint. Sunt sigur că există numeroase exemple din alte industrii. Dacă ne uităm la proiectele care se realizează în partea de print, să zicem, da? Achiziții, licitații în care se fac achiziții de imprimante, copiatoare, multifuncționale și așa mai departe. Întotdeauna, fără excepție, singurul care se raportează ca și cost acel proiect este costul imprimantei în sine, costul tonerelor și al hârtiei. Atât și nimic mai mult. Eventual al serviciilor, să zicem, dar în cazul proiectelor guvernamentale nu întotdeauna se întâmplă lucrul ăsta.
Celelalte costuri pe care, sau cealaltă parte a icebergului pe care nu le vedem, acel cost de care vă spuneam mai devreme este doar 10% din costul total al proiectului. Numai puțin, dacă vreți să reveniți la slide-ul respectiv, 10% este acel cost de care vă spuneam, restul sunt suportul IT și infrastructura, administrarea și procesul de achiziție, care, bineînțeles, este cât se poate de stufos în general, producția de documente și cel mai important factor este managementul documentelor respective. Modul în care ele sunt folosite, găsite și accesate de către utilizatori. Mergem mai departe la pasul următor. Comunicarea cross-media, vorbeam mai devreme de Facebook și de cât de mult lume folosește asta. De multe ori, proiectele pe care le dezvoltă autoritățile locale nu sunt neapărat rele, da? Sau nu au o problemă de calitate, dar ele sunt comunicate ineficient sau nu sunt comunicate îndeajuns. Sunt foarte multe modalități de comunicare conexe în afara hârtiei, propriu-zise, sau a întâlnirii face-to-face între primari și cetățeni pe care noi nu le folosim. Un alt punct important în modul eficient în care autoritatea locală servește populația este siguranța. Siguranța în spațiu public. Bineînțeles că acesta este un subiect întotdeauna sensibil și nu întotdeauna tratat serios. Sunt sigur că putem, prin soluțiile pe care le avem de securitate, indiferent că vorbim de camere de securitate sau softurile care pot face, recunoaștere facială și mai departe, putem realiza proiecte interesante pentru a îmbunătăți siguranța populației. Punctul 7 și unul din ultimele pe care le am în discuție, cred că este unul din cele mai importante. Și o să rămân aici un minut. Nu știu dacă știați, de multe ori când vorbim de ecologie sau de, industrie verde sau produse verzi, în general, a devenit un subiect atât de folosit încât e un pic luat în derâdere, ca să zic așa, de multe ori. Da? Vreau să vă spun doar un singur detaliu pe care sigur scapă multora dintre noi. Și mie mi-a scăpat până l-am studiat și l-am întâlnit. Pentru 16 topuri de hârtie, care când sunt consumate foarte repede într-o primărie, foarte repede, sau în orice altă instituție, ori companie, este tăiat un copac. Un copac pentru doar 16 topuri de hârtie. De aceea cred că este foarte important, și revenind la toate subiectele pe care le-am expus mai devreme și din păcate nu pot să intru foarte mult în detalii, este foarte important să gândim toate proiectele pe care le realizăm ca și companii private, dar mai ales ca autorități, să ne gândim la ce lăsăm generațiilor viitoare. Cât de mulți copaci le vor mai rămâne pentru a respira nepoții și strănepoții noștri. Este pe cât de lăsat deoparte ca și subiect, pe atât de important din punctul nostru de vedere ca și producător și până la urmă și din punct de vedere personal, de aceea am vrut să insist foarte mult pe acest subiect, să realizăm orice proiect pe care îl facem, să realizăm și din punct de vedere al sustenabilității lui pentru viitor. Asta ca și o completare la ceea ce vreau să spun mai devreme, când am fost întrebat cum văd eu ca și reprezentant al mediului privat modul în care sunt folosiți banii europeni. Mi-aș dori ca banii europeni să fie folosiți gândind în mod sustenabil. Îmi doresc ca banii europeni să fie folosiți gândind un plan de afaceri, mai degrabă să-ți creezi un CV al ceea ce tu ai realizat ca și instituție sau entitate, în general, indiferent și în companie privată sau nu, pentru că atunci când noi suntem în mediul privat chemați la un interviu pentru un job de manager, până la urmă primarul este și el un manager,
Suntem întrebați ce poți să faci pentru noi. Suntem întrebați de ceea ce putem proiecta în viitor. Nu suntem întrebați sau nimeni nu vrea să insiste foarte mult pe ceea ce am făcut până acum. Pentru că întotdeauna poți să spui o poveste foarte frumoasă despre tine. Este mult mai greu să spui clar ce vrei să faci cu adevărat pentru viitor. Vă mulțumesc din suflet pentru atenție și vă urez poftă bună de acum. Și înainte de poftă bună, vă mulțumesc frumos. Aș vrea să-l invit pe Cristian Macedonski să vă prezint un proiect de suflet. Cristian? Mulțumesc frumos, mulțumesc tuturor care au vorbit și au participat la acest eveniment adevărat european. Și acum doresc, la finalul acestei conferințe importante europene la Brașov, să vă prezint un proiect frumos a copiilor brașoveni, coordonați de profesori și de inspectori brașoveni. Se numește Scrisoarea pentru Europa. Este o carte care a fost scrisă în 6 limbi, în limbile importante din Transilvania, dar și în limbile de comunicare europeană. Și o să le invit pe domnul ambasador, excelența sa, dr. Michael Schwarzinger, ca împreună cu mine să dăm diploma de merit doamnei inspector Gabriela Adam și profesoara de limbă germană de la Honterus, care împreună cu doamna Kânda, care va urma, va primi această diplomă de merit. Herr Botschafter, wir werden Frau Adam für dieses schöne Buch ein Diplom aushändigen für die Koordination des Projektes, gerade in deutscher Sprache. Und ich bitte Frau Adam auf die Bühne. Vielen Dank, Herr Botschafter. Herr Dr. Schausberger, kommen Sie bitte neben mir und zusammen werden wir das Diplom der Professorin Rodrigo Krinda aushändigen. Îl rog pe domnul Schausberger să vină lângă mine și să-i înmânăm diploma profesorului coordonator și profesorului care a avut această inițiativă extraordinară. E vorba de doamna Rodrigo Krinda și o invităm, vă rog frumos, pe scenă și să ne și spună câteva idei și câteva cuvinte despre acest proiect frumos european. Doamna Krinda. Mulțumesc. S-au spus așa de multe lucruri despre această carte. De fapt, ea a pornit la drum în 2011. Atunci a fost pentru prima dată publicată. Tot de 9 mai, lansarea a fost la librăria Șteo Iosif și elevii care au lucrat la această carte, unii dintre ei au și plecat din liceu, dar s-a reeditat cartea și s-a introdus traducerea în